Bună ziua și bine ați venit la un nou episod. O să instalăm Fortnite. Fortnite APQ download. Aș vrea și noi să strângem măcar 10 like-uri la acest videoclip pentru a putea vă arăta și eu cum se instalează Fortnite fără Human Verification. 10 like-uri aș dori și eu să strângem și să facem 60 de abonați. Nu 60, să facem măcar 30 de abonați. Și după 30 de abonați o să vă arăt cum se instalează Fortnite pe Android fără Human Verification. Fără Human Verification. 30 de abonați, apăsați pe butonul de subscribe și 10 like-uri la acest videoclip pentru a vă putea arăta cum se instalează Fortnite fără Human Verification. Fără verificarea necesară umană. Și dăm OK. Deci, oameni dragi, scrieți un comentariu în lista de comentarii. Măcar un comentariu, două, fiecare abonat să scrieți. Și dați un like la acest videoclip ca să strângem 10 like-uri. Să strângem 10 like-uri și 30 de abonați pentru a putea instala Fortnite fără verificarea umană necesară. O să se instaleze Fortnite-ul acum, cum vedeți voi acum, o să se instaleze Fortnite, dar o să vă trebuiască verificarea umană necesară, o să vă trebuiască. Dar dacă facem 10 like-uri, 30 de abonați, o să facem Fortnite fără a putea să ne verificăm că suntem om. Fără verificarea umană necesară. Acum va trebui verificarea umană necesară, din păcate. Fiecare îți dobiți butonul ăla de like și butonul ăla de subscribe și activați clopoțelul pentru notificări noi care o să le postez eu. De acum încolo o să postez câte un videoclip pe zi, cum ar veni. Nu am mai postat de la un timp pentru că am avut și eu niște treabă. Dar de acum încolo o să postăm în fiecare zi cel puțin un videoclip. Este 100% acum. Se pregătește aplicația. Și vom da instalați. La mine zice că nu mai am spațiu, dar la voi o să meargă. Cam acesta a fost videoclipul meu, sper că v-a plăcut. V-am zis că o să postăm cel puțin un videoclip pe zi.
și n-am postat pentru că am avut niște treabă. Apăsați butonul de like, butonul de subscribe pentru a putea instala Fortnite fără a ne verifica că suntem om. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip. O zi bună să aveți!